După succesul avut cu activitatea de consultație auditivă gratuită, Casa de Ajutor Reciproc a Pensionarilor derulează în această perioadă consultații oftalmologice pentru pensionari. Potrivit președintelui Casei de Ajutor Reciproc a Pensionarilor Sălaj, Ioan Ivașcău, următoarea activitate de consultații oftalmologice pentru pensionari va avea loc joi, 18 august. De asemenea, Ioan Ivașcău a adus câteva precizări cu privire la activitatea programată pentru ziua de 18 august, dar și la programul care va fi derulat pentru a permite unui număr cât mai mare de pensionari să beneficieze de consultații oftalmologice de specialitate gratuite. În ultimul timp, și asta este vorba de o lună jumate, două în urmă, ne-am gândit să facem același lucru legat de activitate, respectiv de simțul vederii, de oftalmologie, cu alte cuvinte. Și am contactat o firmă din Brașov, de optică medicală, cu care, printr-o înțelegere deocamdată formală, am avut în 14 iulie prima întâlnire la club, unde au participat peste 80 de persoane, din care 38 de persoane și-au comandat ochelari pentru că aveau nevoie de ochelari și o persoană, mai multe au fost trimise, de exemplu, la corectarea vederii prin intervenții chirurgicale, printre care și un consilier de-al nostru, nici măcar nu știau că, de fapt, nu este vorba că au nevoie de ochelari, ci vorba că cu un ochi nu vede. Este un lucru extraordinar. Am apelat, din acest punct de vedere, și la instituția prefectului, pentru că activitatea de testare auditivă am făcut-o împreună cu instituția prefectului, ne-au ajutat să ieșim în toate comunele, principalele comune din județ, și ei au transmis pe baza unui grafic o atenționare la primării să se ocupe de a găsi locația, fie dispensar medical, fie școală, fie cămin cultural, fie primărie, să ocupe și într-un fel de mobilizare și am realizat un lucru extraordinar. Și acum vrem să repetăm această problemă pe chestiunea de vedere. După prima întâlnire din 14 iulie, vom avea următoarea întâlnire în 18 august, tot la club, și instituția prefectului ne-a promis că, pe baza unui grafic care îl vom stabili împreună cu firma, firma este din Brașov, ca să știți, vom înainta un grafic pe orașele celelalte din județ și pe principalele comune și ei ne vor ajuta a transmite autorizat și legal, primărielor să ocupe de sprijinul în favoarea pensionarilor pentru această activitate. Până în acest moment, 80 de pensionari au beneficiat de consultații oftalmologice gratuite în cadrul acestui program, dintre care 38 și-au comandat ochelarii.